drăguța, la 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 de la de la la la, că mă pângește drăguța, la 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 de la de la la. După o să le dă bunița, la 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 de la de la la la, că mă pângește drăguța, la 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 de la de la la. Uite ce mândruț sunt bine, la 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 de la de la la la, că nu mai pot fără cine, la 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 de la de la la. Uite ce mândruț sunt său, la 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 de la de la la la, nu mai pot de drumul tău, la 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 de la de la la. Mireasă pe aici la Disăși, încet! Mai aproape, nu te Disăși! Dacă nu-l curlești pe nașul ăla, pe nașul ăla îl curlești, rău de tot! Am fost tari, mă! Bă, nașul îl curlești rău! Uite, altă mireasă! Și la naș trebuie cerut. Uite, altă mireasă, mai e una în discotecă! Mai e una în discotecă! Mai e o mireasă? Da, și n-are nimic, că eu m-am sunat, n-are nimic. Nu? Că nu ăla aveți voi, a două. Ce la două? Două mirese. Păi mai e una? Da, trebuie să-i se ia. Păi hai să stăm măcar în hol. Petrică, cum a văzut cum a zic cameraman, ia pană la mașină. Lasă-mă că mă duc la pensiune. Că e și oței cu Dani, mă. Dar fugea nașul până așa după voi. Ai nu, o aruncat răzântele pe mireasă, da? Ce? Fugea nașul. Bună seara. Băieții, dacă vă doare săraca, nu... Trebuie să ne gândiți în floarea? Da, hai da. Mirela, tu tot pe mine te simți. Da, dați voi șampanie, să nu avem problemă. Te-ai dat mai bine. Gașcă mare! Hai mă, Bogdane, țin bani! You can be with me. It's a golden opportunity. And when the sun goes down, the fantasies come alive. When midnight rolls around, I really come alive. At midnight, oh, I really come alive. When our fantasies come alive, I got so much energy. Deep inside me. Let nobody tell you what to do. You gotta be a judge.
Gata! Și porcul, aoleu, porcul, sună repede, dă-mi să sună. Spune-mi ceva și de porc. Da. Mâine porcul. Spune, Nelu a fost... Nelu a fost modest. Că nașul și nașul trebuie să dea Spune, Nelu a fost modest. Eu m-am vorbit cu el și ne trebuie și un porc. Ne-a dat ocupat. Da, dar nu mai negociază. Nu mai negociază Eu nimeni. zic să plecăm la Craiova că vine la casă. Nu, eu zic să tragem Veni mașina. la Craiova. Da, și vine la casă. Hai să dăm bani. Ne bordeam. Unde erai? Am ascult. Oi, că o elimine. Ai furat-o a doua oară, te pun la plată acum. Nașule, 2 milioane acum. Acum 2 milioane. Hai. 2 milioane acum. Hai, Nutru, hai. Nu, 2 milioane 500 de lei. E gruma și eu. Toți și restul sunt cântari. Hai, face la muncă. Dă-te o palmă, du-te sus-o. Acum dăm să auzim declarația de dragoste de la mine. Se pare că mireasa și hoții implicit. Care sunt hoții? Nu, care sunt hoții? Mirele întreabă cine e hoțul sau hoții. Ca să știm. Nu, mai mult. Cine e reprezentantul atunci? Noi. Sorin e reprezentantul. Ok. Se pare că Sorin, reprezentantul hoților, dorește în primul rând o declarație de dragoste de la Mire pentru mireasă. În primul rând. El singur vorbește. El vorbește. Nu 3 persoane, un singur. Păi dar ce am stabilit rămâne, nu? Se pare că ceva s-a stabilit și va rămâne. Da. Numai că suntem curioși, vrem să știm și noi ce s-a stabilit. Păi s-a stabilit. S-a stabilit 2 sticle de whisky. 2 sticle cu whisky. 3, vă dăm 3. Mirele a zis că dă 3. Iubire mare. 3 sticle de whisky. 2 de Red Bull, 2 baxuri. Da. 2 baxuri de Red Bull. Și intrarea la club. Intrarea la club și un porc. vrem biletele, vrem biletele. Intrarea la club Și porcul. și porcul. Să vedem biletele de la club. Avem dovada filmată. Și că mireasa zice că știe unde sunt. Mireasa zice că are un loc unde a păstrat biletele. Numai Mirele poate să găsească. Să le caute Mirele. Da, numai Mirele să caute. Să ascultăm declarația de dragoste. Prima dată. Stai lângă mine. Miranușa, în genunchi, te iubesc foarte mult și... Te iubesc la nebunie. Vreau să rămâi toată viața cu mine. Le dorim casă de piatră și multă sănătate. Și la hoț? Deci, cu negocierea cum rămâne? Păi dar cum? Așa ne-am înțeles, așa să fie. Așa. Cum ai spus, 3 sticle de whisky, Imediat 2 să baxuri de Red Bull, 2 baxuri de Red Bull, 2 milioane intrarea la club. da, și altceva? porc. Și un porc. Bine, porcul o să vă mai târziu și intra la fel. Dați-mi taie, sticle de whisky. La revedere! Mulțumim! La revedere! Ați spus 3 sticle de whisky, aici le aveți!
Altceva? Voi sunteți olteni, noi suntem bănățeni. Fanatul-i Fruncea. Eu zic să fie plină sau goală. N-a zis să fie plină. Și Oltenia ai gâtul. Așa, Oltenia ai gâtul. Dar noi, uite, suntem domni și acum merge Nașa și mi-aduce o sticlă de whisky. Plină! Plină! Plină? Bineînțeles. Vă iertăm, o sticlă de whisky, Red Bull. La numai una avem face noi cadou.